Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie. Să vedem ce mesaje mai există pentru voi. Începem. Primele 3 mesaje pentru berbeci, luna noiembrie. Timp. Optimism. Ok. Și decide. Foarte interesant. Avem manipulare la capătul cărților, dragii mei. Manipularea poate să fie nu neapărat din partea altor persoane, ci poate să fie un autosabotaj. Putem să vorbim aici despre unii dintre voi care nu sunteți, hai să zicem așa, optimiști într-o anume arie a vieții voastre. Aveți nevoie să fiți mai încrezători, da? Nu e optimismul ăla tâmpit. Crede în ceea ce tu vrei să faci, în ceea ce tu vrei să obții, în ceea ce tu ești, fiecare cu unde știe că îi lipsește neîncrederea, acolo trebuie să spunem așa, să se centreze. Avem primul mesaj, timp. Este timpul sau este momentul oportun sau dă-ți timp să fii, ori pentru unii dintre voi este momentul oportun să începeți să fiți mai încrezători, ca să puteți fi coerenți, îmi vine să spun, să decideți. Aici este nevoie de centrare și de încredere că vei putea lua cea mai bună decizie în respectiva arie, da, a vieții tale, unde ești neîncrezător. Pentru alții dintre voi, aceste mesaje pot fi despre dă-ți timp. Dă-ți timp dacă ai de luat o decizie. Dă-ți timp să... Îmi vine să zic să practici, nu știu de ce îmi vine cuvântul practică, să practici credința. Nu credința aia religioasă, credința ca încredere, da? Că vei putea alege ce e mai bun pentru tine. Dă-ți timp. Berbecul stă prost cu timpul. De ce? În legătură cu nerăbdarea, caracteristica berbecului. Berbecul nu are răbdare Bine, berbecul care a muncit cu el are răbdare, însă e caracteristic berbecilor să nu aibă în vocabularul și înăuntru lor răbdarea. Așadar, dragii mei, depinde de categoria în care vă aflați, acestea sunt mesajele. Chestia cu manipularea poate fi, insist, un autosabotaj, nici de cum cineva din exterior. În cazul în care unii dintre voi depindeți de persoane din exterior și simțiți că sunteți împiedicați, că acum nu e momentul să acționați, că decizia nu vă aparține, aici e doar o chestiune de optimism. Aici este doar o chestiune de ok, prefer să cred așa, aiurea, să fiu optimist, sau ar trebui să încep să ai optimismul ăla caracteristic berbecului, acela de cred că o să reușesc, chiar dacă nu depinde de mine în momentul ăsta. Așadar, dă-ți timp, insist. Dacă nu depinde de tine, de deciziile, sau decizia nu depinde de tine și depinde de altcineva, lasă timpul să treacă, lasă un timp să treacă, însă rămâi încrezător. Da? Rămâi optimist. Mesajele sunt foarte frumoase, aș spune. Hai să vedem mai departe ce mesaje mai avem. Ups! Ok, unul a sărit, hai să-l luăm. Avem Regina de Cupe, care spune următorul mesaj. Înlocuiește-ți dubiile, deci se accentuează, se insistă pe chestia asta, înlocuiește-ți dubiile cu încrederea de sine. Așadar, dragă berbec, nu-ți rămâne altceva decât să crezi. Crede că vei putea, crede că la momentul potrivit se vor așeza lucrurile așa cum trebuie, dacă nu depinde de tine. Da? Mai departe, 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt de spus.
Aici e vorba despre neînțelegeri. Poate unii dintre voi aveți neînțelegeri cu... Dacă există varianta asta a doua în care am zis că nu depinde de voi ceva și trebuie să dați timp, poate că ar trebui să încercați să rezolvați acele neînțelegeri dintre voi. Dați-vă spațiu, dați-vă timp, încercați să vorbiți despre acele mici neînțelegeri. 5 de bute sunt neînțelegeri tâmpite din punctul meu de vedere, da? Sunt certuri tâmpite, adică, nu știu, așa, pe degeaba ne contrazicem. E contrazicere sau contrazicere între două persoane. Așadar, dacă vreți ca totul să fie bine, dacă vreți ca totul să decurgă pe viitor, să fie poate mai bună comuniunea, de ce nu, între voi și cealaltă persoană, trebuie să vă dați timp, spațiu, să vă spuneți fiecare dintre voi părerea. Da? Cam asta este ceea ce pot să spun. Dacă nu depinde de voi, poate, dacă nu depinde de o altă persoană, aici e posibil să fie vorba despre o contradicție în tine însuți. Acum ești încrezător, acum nu mai ești, ai anumite căderi din astea de calciu, cum zic eu, da? Revizuiește-ți aceste contradicții care există în tine. Da? Interesant. 5 de spade, următoarea carte, foarte tare. Nu poți avea dreptate mereu, dragă berbec. Dacă o ții pe ta, ei bine, ți se spune foarte clar, nu poți avea dreptate mereu, indiferent cât de mult te deranjează ce auzi, indiferent cât de mult te deranjează, nu știu, ce simți, indiferent cât de mult te deranjează situația în care te afli, încearcă să rezolvi aceste probleme de contradicții din interiorul tău, ce lupte se dau în tine. 5 de spade, o carte a luptelor, 5 de bâte, o carte a tensiunilor interioare, a contradicțiilor. Ce din tine se contrazice și tu încerci să găsești maniera cognitivă în care să spui nu știu, să dai un înțeles, o coerență acelor contradicții, însă poate că te autosabotezi, poate că te agăți de ceva ce probabil nu ai cântărit și cu inima și cu gândul, da? Pentru că aici avem în această fotografie, avem atât inima cât și creierul, da? Când tu evaluezi și cu intuiția, ce spune intuiția ta, și cu partea ta cognitivă, atunci vei vedea că adevărul probabil se află undeva la mijloc. Dă-ți timp, îmi vine să spun. Probabil că este foarte mult despre a-ți da timp și a reflecta. A reflecta asupra anumitor contradicții, a reflecta asupra încrederii în situație, în tine însuți și a evalua foarte bine. Foarte interesant, la capătul cărților avem soarele. Dă-ți voie să experimentezi bucuria, spune acest mesaj. Este singurul mesaj pe care îl are această carte, să zicem. Însă soarele știm foarte bine că înseamnă succes, înseamnă iluminare, înseamnă, nu știu, din nou optimism, dacă vrei, înseamnă încredere totală, înseamnă succes, multe alte lucruri înseamnă soarele. Așadar, aici este vorba despre atâta timp cât tu te centrezi pe a înțelege și, din nou, soarele înseamnă și eliberare. Când tu te eliberezi de absolut toate acele lupte interioare pe care le ai, când te eliberezi de toate, poate frici, de ce nu, luptele tale interioare sau faptul că tu ai contradicții înăuntrul tău, poate avea legătură cu alte lucruri, cu frici, cu, nu știu, frica de eșec în general, da, cu alte frici, frica de abandon, nu contează, fiecare, eu nu știu unde vi se potrivesc aceste mesaje, însă unde aveți probleme cu încrederea în sine, acolo este unde voi trebuie să observați și să evaluați care sunt problemele cu
sau fricile pe care le aveți și să le eliberați. Nu. Mai departe, hai să vedem cu iubirea, care-i treaba. Îngerii iubirii, ce mesaj au pentru berbeci? Ok, a sărit unul. Avem încredere din nou, deci aici, dragii mei, pentru unii dintre voi aveți o mare, mare problemă de încredere. Ori nu există încredere în interiorul tău, ori în general, ori nu există încredere pe plan amoros, ori nu există încredere în ceea ce privește lumea din jurul tău. Lasă-ți fostul să plece din capul tău și avem compromis. Ok, la capătul cărților avem meriți iubirea. Bineînțeles că meriți iubirea și tu, și eu, și toată lumea. Nu, aici nu există pe această planetă alții mai merituoși decât alții. Da? Așadar, este foarte clar că mesajul este că ești demn să fii iubit, meriți să fii iubit, meriți să găsești iubirea. Pentru cei care aveți o relație, dacă aveți o problemă de încredere între voi doi, că s-a întâmplat, nu știu, nu contează ce s-a întâmplat în relația fiecăruia, în momentul de față există lipsa de încredere. Încrederea nu se... hai să zicem că nu e un sentiment care putem să ne obligăm să-l avem. Încrederea întotdeauna trebuie muncită. Ca să avem încredere trebuie să facem o muncă. Indiferent că e vorba despre mine, că n-am încredere în mine alături de partenerul meu, și nici nu e vorba despre nu am încredere în tine pentru că XYZ. Da? Ca tu să-ți recuperezi încrederea fie în tine, fie în relația ta, este nevoie de muncă. Faptul că avem aici mesajul cu lasă-ți fostul să plece din capul tău, undeva există un fost în relațiile unora dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea. Nu este neapărat vorba despre o persoană în sine ca fost partener, ci o imagine, o energie, da? Pentru că aici jos avem un alt mesaj care spune așa: a venit momentul, timpul, da? A venit momentul să îți purifici energia. Să-ți purifici energia care are legătură să scapi, adică, da? Purificare, eliberare, ce am zis aici cu soarele. Să scapi de acea energie de frici, să scapi de tot ceea ce înseamnă contradicții, lupte. Poate aici există pentru unii dintre voi lupte de putere. Cinciul de spade spune nu poți avea dreptate mereu. Atenție mare când vorbim despre relații, niciodată. Dacă noi stăm și ne certăm ca chiorii, ca să nu zic alt cuvânt mai urât, din nimicuri doar ne atâțăm ca să ne agățăm de eu am dreptate, tu n-ai dreptate, bla bla bla, atunci ce căutăm într-o relație? Când nu vrem o comuniune sănătoasă cu partenerul de viață, poate că ar trebui să ne trezim, soarele, da? Și să ne dăm seama, bă, stai puțin că eu sunt mărul discordiei. Sau, mă rog, celălalt. Când vorbim despre relații, se poate citi viceversa, bineînțeles. Însă aici acela care atâță rahatul pe degeaba, fără niciun motiv, doar pentru că are frici sau doar pentru că vrea să controleze, da? Manipulare. Dragii mei, eu mă leg de toate cardurile pe care le-am aici, nu pot să le evit, n-am cum. Și nu știu dacă e despre tine sau dacă e despre partenerul de viață, însă aici e vorba despre, ok, când eu mă trezesc și îmi dau seama că sunt cel care ațăț rahatul și vreau să am dreptate, doar pentru că vreau să controlez sau îmi este foarte frică, vezi, Doamne, să pierd, nu știu, să pierd șefia în relație, da? Că sunt mulți care fac de-astea. Aici e vorba despre, ok, pune mâna și ocupă-te de tine cu problemele astea pe care le ai, purifică-ți energia, pentru că relația înseamnă compromis, dragă berbec. Da? Într-o relație suntem doi. Când într-o relație nu facem decât să ne luptăm, să ne certăm și să ne contrazicem sau în care pe care ești 5 de bâte, 5 de spade, poate fi, este cumva luna noiembrie,
ne arată într-un fel sau altul, am așezat cărțile invers, ne arată într-un fel sau altul că este momentul oportun pentru a decide ce vrem în viața noastră. Vrem să ne compromitem sau vrem să avem dreptate? Vrem să fim fericiți sau vrem să avem dreptate? Soarele înseamnă fericire. Întrebați-vă, meritați să fiți iubiți, bineînțeles, și celălalt de lângă voi merită să fie iubit. Tratamentul pe care îl văd aici între voi doi nu este unul ok. Așadar, dacă ai dubii în legătură cu partenerul de viață pentru că poate, nu știu, tu crezi că te înșală sau habar n-am, rezolvă-ți problemele, du-te și stai de vorbă ca omul cu partenerul tău de viață, nu-i scoate ochii pentru că ți s-a năzărit ție, că ți-a zis Vasilica nu știu ce, da? Deci aici e vorba despre, ok, hai să vedem coerență, un pic de coerență mentală și să vedem dacă nu cumva ne acuzăm partenerul așa pentru că am auzit noi de la nu știu cine că a zis nu știu ce. Nu mai suntem copii, dragii mei, luptele în relație nu au ce să caute dacă suntem în acea relație. Așadar, treziți-vă la timp să decideți ce vreți, să fiți fericiți sau să aveți dreptate. Pentru cei singuri, dragii mei, unii dintre voi poate că aveți o mare problemă cu un fost partener. Nu iese, domne, din capul vostru, din sufletul vostru persoana asta. Poate că persoana asta s-a și compromis într-o altă relație și voi tot stați acolo numai cu gândul la ea. Atâta timp cât tu nu reușești să scapi de aceste, nu știu, fraze, pentru că centrul de bâte poate fi acea contradicție despre care vorbeam, în care îmi spun fraze, câteodată îmi spun fraze despre fostul partener, vai ce minunat era sau habar n-am, era cea mai perfectă persoană. În fine, fiecare cu frazele lui. Atâta timp cât eu voi sta în această energie, cu gândul tot timpul la partener, la fostul partener, cum să reușesc eu să nu mă mai autosabotez, da? Crezând sau lăsându-mi mintea într-un fel sau altul să mă manipuleze, spunându-mi o poveste care probabil nu este reală. Faptul că aici avem mesajul nu poți avea dreptate mereu, uite-te, în legătură cu acest fost partener, nu are cum să fie pentru toți cei care sunteți singuri, dragii mei. Are legătură doar cu cei care se regăsesc în această stare. Uitați-vă puțin să vedeți dacă acea persoană este într-o altă relație. De ce mintea ta nu poate să se deconecteze și să-și vadă, să te lase să-ți vezi de viața ta și să te deschizi către alte persoane? Și tot timpul îți vine cu povești care să te inducă în eroare, da? Gen, ori îi cântărești prea mult pe viitorii posibili parteneri, da? Le găsești nodă în papură. Toate aceste 5 de spade, 5 de bâte, dragii mei, și faptul că avem regina de bâte aici, în care regina de bâte este cea mai dezvoltă din tarot, este cea care, indiferent cum arată, ea știe că este, ea știe că merită, ea știe că n-are de ce să umble după nimeni, ea știe că, da, deci aici e vorba despre unde este încrederea aia caracteristică, da, de foc a berbecului, care nu stă împotmolit doar pentru că a avut un fost partener, o fostă parteneră în viața lui și de care încă se agață și nu mai are autostima asta tipic sau tipică
da? Energie marțiene. Unde e persoana aia? Caută-te, îmi vine să spun, caută-te și compromite-te cu tine să-ți recuperezi încrederea în tine. Aici vorba despre, pentru voi este un momentul oportun, este un bun moment acum, în luna noiembrie, să începeți acest proces de a vă regăsi acea încredere în care să vă uitați în oglindă, da? Ca această regină de bâte și să vă pupăciți singuri așa, da? Faceți treabă cu voi, dragii mei, pentru că aici degeaba vine, hai să spunem, intră persoane în viața ta dacă tu nu-ți purifici energia asta, indiferent că vorbim despre un fost sau nu, da? Păi pentru unii dintre voi poate că nu e vorba de un fost partener, aici e vorba doar despre, domne, nu știu unde și când mi-am pierdut încrederea în mine, însă e momentul să încep să mi-o recuperez, da? Să mă compromit cu mine însuți, cu mine însumi, cu această muncă personală pe care trebuie să o fac și să-mi bag în cap odată că merit să fiu iubit. Merit să fiu iubit așa cum merită oricine, nu așa cum sunt neapărat, da? Pentru că de-aia e foarte... se duc în foarte multe extreme aceste fraze, trebuie să mă iubească așa cum sunt. Pe bune, dacă tu ești o persoană care contradictorie, care tot timpul îți place să ai dreptate, bla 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 bla, cum vrei să te iubească cineva așa cum ești? Și tu trebuie să fii coerent mental și să zici, ok, stai, stop, îmi dau seama, m-am trezit și eu și îmi dau seama, domne, că de fapt eu sunt cel care îmi autosabotez relațiile, eu sunt cea care mi autosabotez relațiile prin felul meu de a fi, că îmi place mie să fiu ăla care dau cu pumnul în masă. Deci, hai să vedem că fraze de genul ăsta fac foarte mult rău persoanelor care nu sunt pregătite să le aplice corect în viața lor. Așa că, nu mai am altceva de spus. Mai departe, nu merităm să fim iubiți pentru să fim, cum să zic, merit să fii iubit așa cum ești, merit să fii iubit așa cum trebuie să fii iubit. Și ești iubit și vei fi iubit întotdeauna așa cum tu iubești. În momentul în care tu o țipă ta cu 5 de bâte, 5 de spade, nu e iubire din partea ta. Nu poți să pretinzi ca celălalt să te iubească doar pentru că existi fără niciun alt fel de efort de a avea o bună comuniune cu ceilalți. Da? Cred că s-a înțeles ce vreau să spun. Mai departe, e rândul vostru să mă înjurați, dragii mei, asta este, eu mi-asum ceea ce văd, ceea ce spun, cui nu-i convine să caute alte canale mai drăguțe. A sărit dintele, control și schimbare. Aici avem manipulare. Manipularea poate însemna control, poate însemna, după cum am zis, autosabotaj. Este o chestiune de control, de autocontrol sau este o chestiune de nevoie de control. Tu știi despre ce vorbesc aici, fiecare cu povestea lui. Însă este momentul să faci schimbări dacă ai probleme cu controlul sau cu autocontrolul. Avem leul care vorbește despre forță și succes. Da, îmi place. Și avem șarpele, dorință și atracție. Acum, ce să zic, dragii mei, avem la capătul cărților monezile care ne vorbesc despre noroc și bani sau noroc la bani, nu știu. Acum mesajul este random, faceți ce vreți cu el. Ideea este următoarea. La tot ce am spus până acum, aceste mesaje de control, forță, control, schimbare sau schimbări, forță și succes, dorință și atracție, ne poate da indiciul că unii dintre voi aveți o dorință sau vă simțiți atrași către ceva anume, nu neapărat că vorbim aici pe plan amoros, dacă e pe plan amoros, ia-le și așează mesajele acolo. Însă, această dorință și această atracție către ceva anume, da, e ca și cum păstrează
autocontrolul, da? Aici avem leul. Leul înseamnă și în cărțile de tarot tradițional, leul înseamnă forță și putere, da. Aici avem forță și succes. Ca să ajungi la succes, în ceea ce privește această dorință pe care o ai, ai nevoie de, pe care o ai nevoie de putere personală, ai nevoie de forță să te ții în frâu într-un fel sau altul, da? Ai nevoie de autocontrol. Aplică aceste mesaje la ceea ce am spus mai devreme în legătură cu contradicțiile și luptele tale interioare. Dacă vorbim despre hai să zicem, partea financiară care nu are legătură cu iubirea, putem să vorbim aici că acest mesaj se referă la noroc, dacă vrei. Nu e că o să scadă norocul pe tine, dar putem să vorbim de o certă prosperitate, o certă abundență pentru unii dintre voi, în cazul în care vorbim despre autocontrol în ceea ce tu vrei să obții, către unde se îndreaptă dorința ta de a face, de ce nu, bani. Dacă vorbim despre iubire, aici ai nevoie de autocontrol, pentru că atunci când tu te compromiți, dacă te compromiți doar cu partea animalică, să spunem așa, da? De dorință și atracție, doar dacă funcționează sexul, doar dacă este atractivă persoana, doar dacă te incită și te excită, atunci ai o mare problemă, fă schimbări în tine. Compromisul și relațiile serioase nu se bazează doar pe instinctele animalice. Da? Cam asta e ce pot să spun. Mai departe, hai să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Ultimele 3 mesaje. Foarte tare talarea voastră, dragii mei. Apără-ți poziția. Ok. Hai să vedem ce mai vin. Fii sincer cu tine însuți și adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Din nou vorbim aici de o autostimă joasă. Pentru unii dintre voi, dragii mei, această neîncredere în voi înși vă, în viață, în celălalt, habar n-am, nu contează. Este o mare problemă care trebuie rezolvată începând cu această perioadă. Este momentul vindecării, nu a războiului. Aici, din nou, deci observăm că toate mesajele ajung în același punct. Nu poți avea dreptate mereu, atenție mare. Cu apără-ți poziția sunt 2 mesaje total contradictorii, care îți pot crea contradicții în interiorul tău. Important, mesajul cel mai important cu care tu ar trebui să rămâi în această perioadă este că luptând nu vei obține nimic din poziția de vreau să câștig pentru că eu vreau să demonstrez că am dreptate. Nu este calea cea mai bună de a-ți apăra poziția. Calea cea mai bună în a-ți apăra poziția este atunci când conștient decizi să faci o muncă interioară cu problemele și contradicțiile pe care le ai tu, care au legătură cu fii sincer cu tine însuți, nu-ți mai lăsa mintea să te manipuleze, da? Eliberează-te de toate acele frici sau ce-or fi ele și începe, într-un fel sau altul, să practici. Acum începe din luna noiembrie, practică din ce în ce mai mult această iubire de sine. Nu mai ai de ce să te cerți cu nimeni, nu mai ai de ce să te uiți în urmă. Aici avem o persoană care a luat în mână praful de pe jos. Este imaginea unui castel care probabil s-a dărăpânat, s-a prăbușit, a ars, nu contează. Avem și fum, avem de toate în această fotografie. Este vorba despre ok. Lasă eșecurile acolo unde sunt. Ceea ce a trebuit să dispară din viața ta e un semnal că așa e mai bine pentru tine. Și acum nu-ți rămâne altceva decât să vindeci toate acele
dărâmături, să vindeci toate acele eșecuri sau să nu te mai centrezi pe ele, cel puțin. Să te centrezi doar pe a putea să-ți recuperezi iubirea de sine. Cam asta este ceea ce vor să ne spună toate aceste carduri, se tot repetă același mesaj. Așa că începe, dragă berbec, munca personală cu încrederea și cu fricile pe care le ai. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!